Dar și faci tu, Aurică, îți spun eu nimic. Nimică? Băi, știi și mi-aș dori măcar o zi din viața ta să fii în locul meu, să vezi și tu cum îi. Păi tu știi că nu era ideea? Hai fă să facem, schimbăm rolurile pentru o zi. Cum adică? Păi eu mă îmbrac în hainele tale și sunt Aurica, tu te îmbraci în hainele mele și ești Mitică. Și o zi faci și fac eu și o zi fac și faci tu, fă. Hai să vedem. Ce zici? Auric! Pa, uite, asta trebuie să faci tu azi. Uite, asta trebuie să faci tu, Mitică. Și asta fă, și asta, Mitică. Hai de ștergi geamurile, te-ai făcut mâncare, te-ai făcut treabă de dat cu mopul, de făcut... Auric, dar eu văd că ai ieșit mai mult de stat, fă, decât de muncit. De că asta face, Mitică. Uite cum stă ca nesimțită. Ce faci ai, Mitică, acolo? Oh, nu-i mai tași gura aia. Stau, fă! Nu așa scrie acolo! Și crezi că e ușor să stai? Dracu. Haina lui Aurica. Mitică, iar stai, Mitică? Și vrei, fa, dacă așa scrie acolo? E ușor să fii Mitică. Hai, Mitică, iar stai. Fă, tu n-ai văzut, fă, că mi-am schimbat locul. Stau în altă parte. Hai, dă-i drumul la treabă. Mitică, ți-am zis eu că nu e ușor să fii Aurica. Ei, ți-am zis eu că nu e ușor să fie Aurica. Du-te fă dracu de aici. E dracu m-a pus să am animal la cap.